mă numesc Rea. Mă numesc Tina. Și voi, Rea. Și Tina, dragii mei, azi e gala Rea și Tina. Ceea ce înseamnă că am făcut o mega huge listă. Ceea ce înseamnă că am un balon cu heliu. Vreau să vă repede în comentarii. Cine mai vine cu balon așa ca al meu în emisiune? Repede, repede. Tu cine crezi, Rea, că vine? Începe cu mult și se termină cu... Hai să vedem un comentariu. Ce frumos e, te-a lovit. Toată goala o să stăm cu el în spate. Da, bine, dar mai în spatele spre tine, așa. Ok, așa, perfect. Nu-mi place. Hai, continuă. Ok, dragilor, avem niște subiecte foarte mișto pentru voi, mamă, o să mă terorizeze balonul ăsta tot vlogul. Avem așa, despre Andreea Pirui și Marius, despre la care a renunțat la Jador, are și Jador un răspuns pentru ea, Ana Maria Dintaru cam face mișto pe story. Alex Roșu se luptă pentru el la boi și da, lor. Ricardo și Iancu tocmai s-au întors de la Fashion Week. Da. Simina geloasă pe ea, oricum. Simina geloasă pe toată lumea. Trebuie să Zanava Are concert Zanoga. Zanoga are un nou concert de 5 minute, deci fiți atenți că avem foarte multe subiecte aici foarte mișto. Haideți să începem prin a număra până la 5, timp în care voi toți dați un like, un share pe Facebook și un comentariu în partea de jos. Până să numărăm, scrieți în partea de jos literă cu literă orașul unde locuiți voi acum. Literă cu literă. Noi locuim în București, dar suntem din Ploiești. Hai, literă cu literă cine în partea de jos. Cine reușește să scrie literă cu literă orașul unde locuiește, ajunge 24 de ore la story pe Rea și Tina Oficial 2, ceea ce înseamnă că și voi veți putea face urmăritori gratis. Hai, familie, numărăm? Hai! 5, 4, 3, 2, 1, 0! Like, familie, voi mai bici, vă mulțumim! Am învățat și eu și ne-am îmbrăcat și la fel, să fim și noi elegante cu toate. Da, da, haide! Da, bă, deci m-ai terorizat. De la acolo și hai să continuăm. Da, deci Andreea Pirui și Marius sunt împreună. E, cum am ajuns la concluzia asta? Am tot văzut anumite apropieri, anumite poze. Se postează în continuu! Băi, acum Marius, între noi fie vorba, băi, este un băiat ok. Băi, mi-a demonstrat că s-a schimbat mult de când s-a întors în emisiune. Da, dar este înalt, arată și bine, am înțeles că se înțelege ok și cu toată lumea pe acolo. Andreea este o femeie singură, foarte frumoasă. Andreea, mă, mie-mi convine orice bărbat pe care îl alege Andreea, mie-mi convine. Pentru că mi-mi place de Andreea. Da, dar nu, și cred chestia că dacă Andreea Pirui l-a ales pe el, sunt convinsă că a văzut ceva în el, corect? Adică nu alege pe oricine. Băi, avem aici niște poze cu ei, sunt superbi, chiar ia sunt superbi. Ia să vedem. Nu, no, asta brad. Clar, astea sunt poze de astea, relație, da, jur, da, nu, deci nu mai, că e fericirea, uite, ridic toată fața, așa. Da, da. Măi, am văzut că de aia șters pozele cu Ricardo. A, nu s-au despărțit, mă, cred, cred că era manevră. Nu știu dacă e manevră, nu s-au despărțit, că au avut niște story împreună mai devreme. Da, aia, știu. Se impesc ei doi, mă, n-au treabă. Dragii mei, vreau să văd în comentarii ce părere aveți voi despre Mariu și despre Andreea și dacă s-ar potrivi. Mie îmi place de ei, eu îi susțin. Bravo, băieți. Doamne, stai iubire. Să aplaud și eu. Iubire, bă, iubire. De, nu, te rog, deci m-a terorizat, nu mai suport balonul. Vă rog să lăsați în comentarii, Tina, lasă balonul. Nu mai pot, nu mă lăsați. Lăsați în comentarii, Rea, lasă pe Tina în pace, că se distrează Mariana. Haide să continuăm cu următorul subiect. Ela a renunțat la Jador. Oare pentru Alex Roșu? Că am văzut că ieri azi s-au pupăcit. Băi, au apărut chestiile alea pe Instagram, clipulețele alea în care ei stăteau așa de gât sau nu? Da, și se vorbeau și cântau. Măi, ce părere aveți? Lăsați în comentarii, oare se potrivesc? Ce romantic. Dar nu înțeleg, pentru că el a votat în gala de astăzi, adică, da, adică poate, tu... poate acum îi pare rău și îl vrea înapoi. Dacă se întoarce. În fine, el a spune așa, după cum am repetat ceaseară că între mine și Jador nu este nimic și nici nu va mai fi nimic, așa că vă rog, nu mai faceți postări cu noi doi. Hai, Ela, că și ție îți place. Băi, Ela, din moment ce te-ai legat de Jador și așa mai departe, și foarte bine că vor apărea în continuare, adică oamenii nu vor înceta că le spui să înceteze, că n-au încetat nici cu Simina și Jador și Simina așteaptă un copil cu alt bărbat. Adică Simina s-a și păstut cu Jador când era gravidă. Sau așteaptă copilul cu Jador, cine știe. Sau, măi, dar oare copilul Semine e al lui Jador? Băi, dacă ea s-a întâlnit cu Jador când era gravidă, o femeie normală la cap, femeie cu respect față de ea, nu s-ar fi întâlnit cu alt bărbat? Voi ce credeți? Lăsați în comentarii, logică, nu s-ar fi. Eu am văzut niște comentarii la un live, dar o să vă zic după. Eu ajung la concluzia că Alex Zanoga este la chei. Și știți de ce? Pentru că pe bune ești atât de obsedat de o singură femeie, că femeia face ce vrea din tine. Tu nu ești un bărbat prost, dar ești foarte prost când ești cu ea. Am eu un clip cu Alex Zanoga, da, ce mult o iubea pe Simina acolo. Da, avem un clip foarte interesant de la club, în timp ce erau ei doi împreună. Dansa foarte interesant cu tine așa de da, șoare. Da, nu, zicea că s-au aproape despărțit. Aproape că te pupa și că aproape ești... că nu mă mai lăsa în pace. Aproape că s-a auto-invitat la noi acasă. Ce credeți? Să, să punem în următorul vlog acel clipuleț, că poate ați vrea și voi să vedeți cât de mult vreau să văd repede, în partea jos, cât de mult o iubește Alex pe Simina. Oh, la revedere, Bartă. Păi nu, că Simina era cu Jador atunci și Alex era cu mine, dar practic el era cu mine, dar nu eram cu el, știi? Că, na, nu știți vreți cum merge treaba. Vreți să vedeți acel video? Pentru că eu știu și e foarte mișto. Uite așa dansam. Da, dar nu dansam eu cu el, dar stai el cu mine. În fine, da, după seara memorabilă, el a vrut să vină la noi acasă și mi-a spus că pas. Nu.
Pas, next. În fine, Jador are și el un răspuns pentru el, dar, dragilor, nu se înțelege. Nu știu, probabil Jador ori ai autocorect, ori ai băut în seara aia, ori nu știu, că nu mai înțeleg nimic. Deci așa, ce-ți postări la resa mea? Deci cei care înțelegeți, lăsați acum în comentarii, băi, eu am înțeles mesajul, nu, da? Nu, scrieți mesajul pe care l-ați înțeles, că eu nu înțeleg ce spune aici. Deci, ce-ți postări la rasa mea și lei? Nu mai siștați pe acest biect. Tre mine ela a fost, tu este la meniule. Nu, cred că e mâncată prima litră din fiecare propoziție. Eu cu la nu am nici legătură, ci relație, ci o probabil nicio vreodată. În momentul de față. Momentul de față. E care peste ultimul lui. Băi, nu înțelegem, de-aia și șters-o la 20 minute după. Ideea e că vreau să văd în jos acolo dacă voi v-ați spus și ați înțeles că a fost mesajul lui. Că nu înțeleg decât ela, relație, nu știu cum, nu știu cum. Deci, așa. Deci, nu înțelegem nimic din mesajul ăsta, nu, de fapt eu cred că spune ceva de genul că între noi nu mai este nimic, este... Dar de ce am întâi are legătură cu trecutul și așa mai departe, pentru că, nu știu... De ce am întâi odată? Nu e suspect, e suspect! Pentru că e jobul meu. Păi da, nu, dar el a spus că este jobul ei, practic. Da, deci, nu știu, nu mai e nimic între ei, deci o să vă și explicăm de ce, pentru din nou. Pentru că a venit Alex Roșu, care i-a furat inima. Nu, e, mă, hai, lasă balonul ăsta, că în continuu te-ai jucat cu el, lasă, că deja exagerăm. Haideți! Ana Maria Lintaru face mișto de Simona. O să vă punem și un clipuleț, dar nu înainte de a apăsa pe butonul de like, a da un share pe Facebook și un comentariu în partea de jos. Și scrieți literă cu literă orașul unde locuiți voi acum. Literă. Cine cu literă. Reușește fără să fie întrerupt va ajunge 24 de ore pe Instagram în Reaștina Oficial 2 la story. Yes! Hai să facem 5.000 de like și un share pe Facebook. Hai, toată lumea acum. 5, 4, 3, 2, 1, 0, like, familie, voi iubim și vă mulțumim. Vedem cine dă share pe Facebook la date statistice și vă reținem și noi numele și vă răspundem mai repede pe Instagram, da? Haideți să vedem. Da, deci Ana Maria Lintaru face mișto de Simona. Noi asta am înțeles din clipul ăla. Dar știi de ce? Pentru că s-a dat cu ruși până aici. Am făcut și eu un clip așa când am făcut mișto de ea, da. Și ciudat, n-are de ce să facă mișto. Haideți să vedem clipul după care comentăm. Mi-am făcut și eu puțin conturul până la nas. Ce, se vede urât? Mi-a scăpat mai mult. Frumoasă Ana Maria. Ca de obicei. Eu cred că este despre Simona. Dar nu înțeleg, pentru că ele erau prietene, poate s-au certat. Păi nu, Simona este prietenă cu Simina și Ana este prietenă cu Simina. Acum nu trebuie neapărat să fie și ele prietene între ele. Corect. Știu că Raluca este mai nu prietenă cu ele. Raluca a fost mereu prietenă cu ele. Mamă, dar știi ce nu înțeleg eu? O chestie, că Simina vorbește anumite chestii foarte urât despre, știi, niște chestii care s-au întâmplat în trecut. Dar aceeași chestie a făcut-o și Munte Raluca. Deci dacă ea nu suportă persoana, înseamnă că îți bagi joc de prietena ta. Da, tocmai ți-ai bătut joc de prietena ta în grupa mare pe YouTube. Dragii mei, o să vă anunț ceva foarte important, dar nu acum. Este vorba de un... are concert să noagă, deci e șoc. Da, stai puțin, haide să vedem ce spune Ana Maria Lintaru despre Mocanu. Regret că l-ai cunoscut pe Mocanu și a spune nu. Că nu e ca și cum i-a făcut vreun rău, poate chiar un bine. O, șahmat! Și a primit o întrebare, mai ții legătura cu Mocanu? Și a răspuns, ador aceste întrebări. Tu crezi că ei doi mai vorbesc? Bă, ori face la manevră ca să fie în sin, să fie gen oamenii să o caute, să verifice, ori eu cred că mai vorbesc. Ideea este că Andra este plecată, ea are treaba Andra ei, business-ul ei. Andra trebuie să-și ia permisul, este plecată momentan în țară, te pupăm Andra, dar... O iubim mult. Și Bogdan a rămas singur în București. Asta e chestia. Și Ana Maria stă mai mult prin București. Dar nu cred, pentru că Bogdan iubește prea mult pe Andra, ca să se vadă cu Ana Maria Lintaru, sincer. Băi, Andra e la... Andra e dulceață. I'm on a new level. Nu, Andra e dulceață, chiar o femeie, da, dulce. Corect, corect, corect. Băi, mai avem un subiect foarte mișto. Știu că v-am terorizat cu Georgiana, cu Jador, cu relația lor, că și noi ne-am plictisit. Dar ce să fac dacă omul postează chestii și mai apare câte ceva în story-ul ăla? Până să spui care e faza, dragii mei, nu uitați că avem și Instagram, Rea de Atina, drept și Rea Știin Oficial 2. Dați-ne acolo, follow. Ca să vedeți și voi ce postăm, pe unde mergem, pe unde ne plimbăm și ce dovezi sunt și când postăm, da? Follow, hai! Deci, există această poză, dacă ne uităm bine la poză, este din apartamentul lui Jador și vedem acolo în spate o pungă de la Victoria's Secret. Deci Victoria's Secret face haine și lingerie doar pentru fete, nu există gamă pentru bărbați. Sunt două variante. Ori este e punga Georgianei, ori este punga, este un cadou pentru sora lui. Mai puțin de el o să dea... De ce i-ai dat scuză? Că poate nu s-a... De fapt, cred că s-a gândit și la chestia asta. Stai seama dacă oamenii locuiesc împreună în apartamentul ăla, cum se tot știe și se tot vorbește, e punga ei și a dus probabil vreun cadou din afară. Pe unde a fost din aeroport, că adică... Jador, mereu te scada, știi că ești favoritul nostru, știi că ești favoritul nostru, nu, chiar mă. Lasă, fă și tu un vlog și explică ce-i cu punga, că suntem și noi curioase. Nu, e mă, ce Jador e scump.
Era punga Georgianei, uite, ți-am găsit titlul, era punga Georgianei. Da. Nu, și dar e scump, pentru că noi mereu ne certăm și ne păcăm, și nu știu, e așa, o băi, cel mare. Încă o chestie, acum două vloguri, sau vlogul trecut, nu, acum două vloguri, am făcut mișto de Jador, că s-a băgat în față la handicapat să-și ia biletul de avion pentru că era în întârziere. Se pare că a învățat din vlogul nostru. Aplaudă-mă de, hai! Bravo, Jador, și acum și Jador stă la coadă. Stă și la coadă, da. Cam normal, la film, la coadă, bravo, Jador. Oriunde, da, stă frumos la coadă, nu se mai bagă în față. Cred că să aici... să nu parchezi pe locul de handicapat, pentru că am o zică și la mașină. Cred că aici este chiar poza de la Victoria Secret, dacă nu mă înșel, la cum e magazinul. Aoleu. Aoleu. Și-a dat cadouri în mână. Aoleu, ce ai făcut, Jador? În fine, tu știi mai bine, felicitări că stai la coadă și nu te mai bagi în față, așa este cel mai bine. Continuăm. Ți-a luat mașină, Jador, ai văzut? Nu. Ți-a luat Porsche. Bravo, Jador, bravo, ți-a luat Porsche, ești acum... Mamă, bine. Băi, v-am văzut foarte, cum să zic eu, extaziat. De ce? Pentru că a apărut o poză cu numele real al Elei. Și numele ei este... Solzariu Ionela Florentina. De așa aici că... Ela Florentina. Da, de aici vine și numele ei de la emisiune. Da-s... Și de pe Instagram. Da, stai puțin, și ce e așa wow? Păi asta e că oamenii nu știau că așa o cheamă pe ea. Păi Tina vine de la Valentina și Rea vine de la Andreea. Da, dar ei nu știau, pentru că numele ăsta nu a fost până acum în emisiune, a fost doar Ela Tina. Mamă, domnișoara Solzariu Ionela, veniți în față. Într-adevăr, da. Este puțin dubios, dar e oricum. E numele ei. O fată frumoasă. Chiar e o fată frumoasă, mă rog. Excuzând tot, este o fată frumoasă. Da, este o fată frumoasă. Dragii mei, pot să vorbesc eu aici, pentru că eu am o legătură aparte cu Zănoagă, care m-a plăcut foarte mult, așa, orangutan cum a fost eu, Zănoagă. Fac reclamă, să știți că e reclamă, glumesc. Cei de la Smartwater să mă plătiți că... Mulțumesc că m-ai întrerupt. Așa că Semina a făcut un nou concurs fake, dragii mei. Cum v-ați obișnuit cu Semina noastră, Seminica, oprește-te. Și dar cum e fake? Dar de ce e fake? Pentru că câștigătoarea este prietenă cu ei și ea o urmărește. Simina urmărește persoană cu 500 de followers. Știi cum gândește Simina? Vă zic eu, în familie. De ce să se ducă cadourile la persoane care nu au de-a face cu noi? Lasă, ne facem concursuri, câștigă verișoara, câștigă sora, fratele, mama, nepoata, tata, mama, prietena de nu știu de unde. Bă, nu faceți lucruri de genul. Simina, să vedem extragerea, nu așa la manevră. Vrem să vedem și noi extragerea, vrem să vedem și noi și culmea culmilor. Persoana asta este urmărită și de Zănoagă și de Simina, adică, pe bune, o faceți pe față. Măcar dați-vă le unfollow și dați-le follow la o săptămână, să nu se mai prindă lumea. Este foarte urât și învățați să vorbiți, că nu știți să legați două propoziții fără care. Dar uitați cum a scris aici. Câștigătorul concursurile organizate. Semina minus un punct. Bravo, ai ajuns la minus 300 până acum. Din partea noastră. Dar a primit un comentariu pe live în care spune așa. Când faci testul de paternitate, să știm și noi care este tatăl copilului. Băi, în primul rând, nu știu dacă mai du-te odată la școală. Pă bune, mai du-te odată la școală, că e păcat să ești româncă și nu știi să vorbești limba română și nu știi să scrii. Asta e nasol, nu știi să scrii. Dar nu e că e vorba că ea se dă cine nu e. Problema mea. Ceea ce mi se pare mie foarte amuzant este faptul că tu dai naștere unui copil, vei da naștere unui copil și tu nu știi să scrii. Dar trebuia să mai bine decât să te gândești la relații, că zici și chestii, te duci la școală, că râde lumea de tine. Și problema mea este că tu faci mișto de Ela pe story, tu, Semina Loica, tu. Ela, crede-mă, tu. Semina, că Ela vorbește și scrie de 10 ori mai corect. Tu nu te compari cu Ela, tu ești fix un ghei de la picior. Hai că mă pun acum pe bune, Ela e o fată frumoasă, știe și limba engleză, știe să vorbească, știe să se poarte. Tu ești țărancă de la... Ela are o carieră. Tu, voi doi sunteți doi caznici, tu și Alex Zănoagă. Doi caznici. El latră și tu... Dansezi pe lângă... Tu cânti. Ești nebun. Hai să ascultăm. Ce ocupație ai tu, de curiozitate? Ce faci tu? Este mămică. Ai vreo viitoare mămică, dar ce ocupație ai avut tu până acum? În afara faptului că ai fost o spătăriță, nu știu câte luni, nu știu ce țară, o spătăriță. Că ai avut probleme. Ce ocupație ai tu? Hai să vedem clipul ăsta când Simina face mișto de el la ceea ce mi se pare lipsă de respect. Hai și să vedem. Continuăm după. Aberează, dar tu ce faci? Tu ești o aberație totală. Săraca de tine. Dacă nu plângi degeaba. Ești tu o aberație totală. Întrebarea mea este. Simina, ești geloasă pe ea? Ești geloasă că Jador mai iubește pe ea? Vreau să văd în comentarii ce părere aveți voi. De ce ar pune asta la story?
De ce spune asta? Hai ca să spun un lucru. Simina și el au început să vorbească într-un timp, într-o perioadă, la telefon și el s-a plăscut destul de multe lucruri legate de Jador. Ele au vorbit, dar voi știți foarte bine că Simina nu este genul de om care să păstreze și să mențină o relație de prietenie. Simina este un om foarte pervers, foarte periculos, care te atacă, care se folosește de cele mai... Nu are scrupule în viață, se folosește de cele mai urâte lucruri, ca și drept urmare face... nu-și vede grajdul ăla frumosul, nu-și vede brânza de la dinți, draga mea, nu avem carii. I-a spus de mine că am carii, boss, am cei mai frumoși dinți din lume, știa că aș fi avut carii, care se vede clar, nici în carcal, dar nu e, care are fost problema ei, adică sunt oameni care sunt grași, care păi au carii. Păi de ce se poate lua păi de noi? Puțin, sunt oameni care sunt grași, care au carii, care sunt, nu știu, urâți. Tu asumare, ești perfectă. Tu ți-ai făcut 7 operații la față și ești praf. Psihicul tău este... Tu nu știi să vorbești, tu nu știi să scrii, să legi un cuvânt. Bă, lasă operațiile, că nu are nimeni nimic. Fă-ți operații, du-te, distrează prima. Bă, da, învață-mă să vorbești, că nu te ia nimeni în serios. Tu nu poți să mă înjuri pe mine agramat. Cum te iau eu în cost? Ești o agramată. Un limbaj suburban. Este pentru prima dată când spun lucrul ăsta pe un vlog. Ești un om agramat, învață să scrii și să citești. Analfabetă. Mi-este foarte milă de tine și de copilul pe care urmează tu să-l faci în casă, când vei avea conversații cu soțul tău, era să zic minor. Cu tatăl copilului tău, dacă... Așa? Dacă e... Tu o să vorbești la fel de agramat și copilașul ăla o să vorbească și el agramat. Că ce să învețe de la tine, măi, fata mea? Nimic. Trebuie să facă barter. Barter la depilatorii pentru depilare. Ia uite-mă vorbă. Am primit 2 depilatorii pentru depilare. Simina, când o să faci și tu vreodată vreo promovare la niște cărți? La ce? Am citit cartea asta. Cum e să fii o mămică? Cum e să fii prost? Citește, omule, cartea aia, că e a ta. Tu ai scris-o. Vorbind prin vocale, că tu atât și să faci. Ea nu are ocupație. Tu ești o femeie care nu are ocupație, nu are vise, planuri, idealuri, nimic în viața ta. Nimic, ești nebun. Da, să-i pupăm, Simina, și succes și să fim un mic exemplu. La fel și tăticul de Alex Zanoagă, care te iubea atât de mult la club acum 2 luni. Te iubea. Hai să continuăm cu următorul subiect. Continuăm, da. Haideți să numărăm până la 5, timp în care voi toți veți apăsa pe butonul de like, veți da un share pe Facebook și un comentariu în partea de jos. Hai! Acum like și share pe Facebook și în literă cu literă în partea de jos orașul de unde veniți voi. Unde locuiți voi? Hai! Cine reușește fără să fie întrerupt, apare 24 de ore la story pe Instagram în Reaștina Oficial 2. Vedem cine dă like și share pe Facebook la date statistice, așa că nu ne fraierii. Hai, like acum! 5, 4, 3, 2, 1, 0, like, familie! Vă iubim și vă mulțumim și mulțumim că ne urmăriți realitatea, frate. Da, următorul subiect, Zanoagă, concert de 5 minute, că toți suntem pe subiectul ăsta. Dar Zanoagă nu cântă, latră. Nu, serios, jur, n-am nimic cu el. Adică eu n-am vorbit nimic cu nasol de el până acum. Dar tu spui de mine că sunt orangutan și când tu nu mă lăsai în pace, bosule, uite-te puțin la mine. Uite-te puțin la mine, Zanoagă. Când o să ai tu vocea mea și o să ai tu școlile mele, atunci să-ți permiți să vorbești despre mine. Dar nu este vorba de școli și de chestii de genul. El este că spune ce se întâmplă. Este papata lui. El o iubește foarte mult pe ea și este disperat și are impresia că el nu o să mai găsească o femeie ca ea sau mai bună. Normal că e praf. Da, dar îți spun eu că tu lângă tine nu ai o femeie wow. Ți se pare ție wow, dar ea nu e o femeie wow. Înțelegi? Ai o femeie aruncată de toți, adică Jador adică este... a zulit-o. Nu că e o femeie wow. Era ea nevastă lui Jador. Nu Georgiana. Adică pe bune, despre ce vorbim? Tu ai așa o impresie wow despre ea, dar nu este bine, oricum în timp o să vezi, o să ne dai dreptate. Da, și tu acum ca să nu o superi pe ea și să nu vă certați pentru că tu oricum faci numai ce spune ea, tu acum o aprobi, înțelegi? Dar problema este că în momentul în care ea se va duce în jos, te va lua și pe tine cu ea. De bună așa familie! Bravo, înțelegi? Și relevanța ei pentru faptul că ea nu este un entertainer, ea nu este un influencer, ea nu este absolut nimic. Ea nu știe să scrie, ce să fie ea. Ea nu are viitor, ea nu știe să se ducă într-o emisiune să prezinte un produs, să prezinte o apă. Sunt doi casnici, amândoi. Ea nu știe nimic, tu ești mic, mai ai timp, înțelegi că ai 20 de ani, 21 de ani, dar ea are 23 de ani aproape. Dar cum cu un concert de 5 minute, ai mă Zanoagă, mă, pe eu care vreau să faci un program artistic. Un dans, un dar show. Dar nu înțeleg un lucru. Simina la telefon ne-a spus nouă că piesa lui este de caca, că nu i-a plăcut absolut deloc, că nu știe de ce a acceptat să facă piesa aia. Doar versurile. Că i-au plăcut, nu, o parte. Nu, a zis copilul. Că i-a plăcut ideea în sine de cu faza cu copilul, atât piesa i s-a părut nașpa, nici nu suporta să o asculte, nu înțelege că, de ce a acceptat. Că la clip râdea, că la clip dar venea să râd. Bufnea, a râs un continuu, că nu știu ce. Și tu pe urmă te dai mare prietenă, curaj. Tu spui că ești o femeie ideală, că ești o femeie perfectă, dar tu te-ai întâlnit cu Jador când erai gravidă, Simina. Asta demonstrează cine ești tu. Ești un nimeni, omule, îți jur. Oare să punem și dovezile alea? Că ce crezi? Spuneai că nu sunt. Îi dau dreptate lui Jador acum. Bă, cum o să te vezi cu...
Cum mă, să te duci cu burta la gură să te vezi cu fostul? Mă, n-avea burtă foarte mare. Că era gravidă, știa că e gravidă, eram 4 luni. Femeie, revino-ți, trezește-te. Așteptat un semn de la Dumnezeu, ea ești nebună. Da, un semn de la Dumnezeu, sărătându-se cu Jador. Și încă prostul ai acasă, nu? Lasă că uite, să duce să noacă, să facă bănuți. 5 minute de colo, 5 minute de colo, 100 de lei de acolo, 100 de lei la survival. Mai latră, mă, nu mai latră. Nu, el a zis că noi când am făcut gluma aia și am zis, cred că ai greșit emisiunea, ne-am referit la modul că, frate, tu te duci la Survivor, voi o să mâncați orez, nuci de cocos și banane multe luni, adică e de supraviețuire, se numește Survivor, nu, nu e, se numește că... mă duc la Mega Image. Cum supraviețește Simina acasă, știind că Simina după două zile, după ce m-a spălțit, s-a văzut cu Jador. Asta e supraviețuirea pe bune. A, păi nu, că dacă el a supraviețuit la asta, sigur este supraviețuit și la Survivor. Poate mai facem un copil între timp. În fine, nu am râs de chestia aia că, vai domne, nu ai tu un corp pentru Survivor. Noi le-am legat de cu totul și cu totul altceva, dar sper că ai înțeles mesajul acum. Te pup, viața te mea. Te pup și eu, viața mea. Hai, concurentul nou. Avem Andreea Oprică, a dat din casă. Bine, te pup, a zis, Andreea. Te pup, love. Și a pus, un story pe el. Nouă ne place de Andreea în continuare. Mie mi se pare super tare. Îmi place că are caracter foarte dar, frumos. Dar, dragii mei, o să vedeți voi ce băieți într-o emisiune. Ai... Ai... Băi, până acum nu am vrut să merg, dar cred că m-aș băca. Băi! Ce dacă... ziceți? Să mergem și noi o săptămână acolo? Mamă, dacă vedeți băieți, fetelor, deci nu vă luați ochii de la măcar televizor. Măcar să le luăm interviu, bună. De ce ești aici? Cine îți place? Îți place de mine cumva? Dragi urmăritori, dragi telespectatori. Mi se dau putin, mi s-a făcut rău când am vă rog frumos, ce părere aveți de acest băiat? Dar ce părere aveți de această vară? Cu cine se potrivește? Oricum o să vin la noi în vlog după toți. Da, o să vă placă foarte mult băieții care vor intra, băi și băiatul ăsta este foarte... Și bine făcut. Andreea nu cred că a vrut să pună intenționat story-ul ăsta, cred că nu s-a prins. Da. Dar, în fine, oricum nu contează, noi o pupăm pe Andreea, ne place de ea. Haideți să mai numărăm încă o dată până la 5, timp în care voi toți apăsați pe butonul de like, dați un share pe Facebook și un comentariu în partea de jos și share pe Facebook. Nu uitați că e egal, hai să facem 10.000 de like-uri acum și scrieți în partea de jos literă cu literă orașul unde locuiți voi acum. Cine crește, cine reușește o să fie pus la noi la story 24 de ore. Dar explică-le, cine reușește fără să fie întrerupt de altcineva, da. Pe reașina oficial 2 la story timp de 24 de ore. Hai. Continuăm, Ricardo și Iancu tocmai s-au întors de la Fashion Week. Au fost și la și noi o glumă tare. Băi, Ricardo, știu că când o să o stai așa cu... ce au zis astea? Nu, am făcut și noi glumă pentru că v-am văzut că v-ați luat, v-ați îmbrăcat la fel. Noi te gândim la fel, ne îmbrăcăm la fel, vorbim. Bă, dar frumoși, frate, știi cu cine seamănă aici? Cu Andra și cu prietena ei. La fel! Poți da mașină la fel. Nu, e seamănă cu Lil Pump. Vreau să alegeți. Alegeți, Ricardo sau Iancu. Eu îl aleg pe... Bă, pe Iancu. Așa cum băi, eu aleg pe Ricardo, mie îmi place, cum îi zice, așa aerul. Și-a luat perne cu Gucci, fără! Mamă, ce-ai mă, bine rău, mă, îmi place rău de tot, zici că ați venit de pe podium. Da, bravo băieți, aplaudați, bravo, continuă următorul să o bine! Vreau să mai vedem, vreau să vă îmbrăcați data viitoare în altceva. Vă țineți să vă îmbrăcați în Moș Crăciun în, sau în ceva de genul, nu știu. Să circ! Nu știu, vreau să vedem ceva frumos la televizor, să vă îmbrăcați în ceva frumos. Dragilor, ce părere aveți despre Alex Roșu, concurentul care a fost eliminat? Nu, ne pare rău de el. Am făcut vlogul cu el deja, dați înapoi și uitați-vă pe canal. Da, vlogul trecut este cu el și are și el foarte multe de spus despre Comănici, Liviane, la Jador. Ce-a avut el să spună? Experiența lui acolo, cum filma, când pleca, dacă s-ar mai întoarce. Eu nu înțeleg de ce l-a scos, frate. Era... Deci chiar a făcut rating, boss. Era să zic, era un băiat bun și că a murit. Nu, serios, el chiar a făcut rating acolo. Adică, frate, să stau cu ele, cânta ele. Și foarte frumos, pe bune, cântă foarte frumos. Imaginează-ți cum e să deschizi o gală cântând la pian. Că să all of me, măi, noi ne dorim, noi ne dorim să intre înapoi. Îți dorim să intre înapoi? Da. Cine hai, poate să repede în comentarii, îl vreți înapoi sau nu? Da sau nu? Cine îl vrea pe Alex înapoi, să intre pe site și să-l voteze. Chiar dacă nu simplu. Se ține cont de voturi, da, cine băi, știe, măcar poate... voi, poate staff-ul intră și chiar dacă nu țin cont 100%, zic, bă, uite, ăsta a avut voturi. Înseamnă că oamenii chiar îl vor înapoi. Deci dacă îl vreți înapoi, să-l votăm, da? Da. Așa. Și acum te să alegeți între cineva și ceva. Dragii mei, avem aici o poză cu Mariana și aici o poză cu doamna Andreea Mantea. Și acum vreau să alegeți care băi, e ținută, care e mai șmecheră. Eu vreau să mă uit. Andreea, bă, e greu. Bă, e greu. Mă, la frumusețe, aleg Andreea Mante. Clar. Cap, tot. E top. Dar fața e superbă. Cum vine rochea asta? Mariana Bos. Mariana. Bă, are un corp, nu zic că e slabă, da. Bă, model. Deci Mariana este fotomodel. Eu pe Mariana o văd, sincer, chiar așa cum e. La Victoria Secret pe podium direct. Chiar își face puține schimbări. Își pune niște fațete, își pune niște extensii, își face buzele și gai, e mare model. Chestie. Băi, are un corp. Mamă, deci... A, cam exagerat cu salarul, ce drept. Mie-mi place rău, și că ești braziliancă.
Brazilianca mai slăbuță, dar e bombă, bă, e bombă. Mie îmi place, te duci frumos, dar așa din... Deci pe la Victoria's Secret. Aaa, nu v-am povestit ce am făcut. Am fost cu Andra să le punem buzici la cel mai bun doctor din București, Del Bani, care i-a mulțumit foarte mult pe tema asta. Și am făcut un vlog acolo și o să vedeți toate... Da, lucrează genial. Gândiți-vă că nu ni s-au învinețit buzele, nu au pus până toată buza, cum au altele așa. Și sunt foarte naturale. Și o să vedeți pe vlogul de pe Renty Spice Vlog toată procedura, cum ne-a înțepat, cum ne-a dat cu cremă să ne amorțească gura, tine i-au intrat și în gură și Andra și-a pus silicoane la fund, dădea din fund și a zis ceva de Bogdan. Eu să mă destresez, mi-a dat doctorul două implanturi de alea, două de alea de silicone și făceam așa, cing, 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 cing. Așa că dați și lui follow pe Instagram, doctor de bani, aveți aici Instagram. Da, și vă punem și canalul Renty Spice Vlog chiar aici, pentru că vreau să intrați acolo și să vă uitați la vlog și să ne spuneți ce părere aveți, că dacă vă plac vlogurile de genul, mai avem chestii să vă arătăm, că mergem la genunte, la... Și dacă vă plac buzele noastre, repede în comentarii, vă plac sau nu? Sincer, dar sincer, oricum se mai desfânt. Ia să-i normal, ia să-i dreaptă. Bă, suntem frumoase. Da, dragii mei! Haideți să vedem, avem cuvinte cheie. Cuvintele cheie sunt, sunt comentariile pe care trebuie să le lăsați voi în partea de jos. Haideți să vedem. Stai puțin, înainte numărăm de like. Nu pot, nu pot. Nu pot, 10.000 de like, nu pot, e gala. Deci aveți 5 secunde plus 1, adică 6, că ea numără până la 0, timp în care voi toți trebuie să apăsați pe like, să dați un share pe Facebook și un comentariu în partea de jos. Deci nu uitați că vedem cine dă share pe Facebook. 10.000 de like-uri și uite-le cu litră în partea de jos, orașul unde sunteți voi acum. Hai, cine reușește fără să fie întrerupt apare la story 24 de ore pe reașina oficial. Doi, faceți și voi follower. Da? Haide. Hai. 5, 4, 3, 2, 1, 0, like, familie, voi bine și vă mulțumim și... Da, haideți să alegeți între Alex Roșu și Jador. De ce am pus asta? Pentru că am văzut apropieri din... Dintre Alex... Ela. Da, Ela cu Alex Roșu sau Ela cu Jador. Și Jador era cam parit la față. Cu cine s-ar potrivi Ela? Cu Alex Roșu sau cu Jador? Băi, amândoi cântă, băi, amândoi arată bine. Amândoi sunt frumușei. Amândoi sunt în... Nu știu ce să zic. De fapt, Alex e mai înalt. E mai înalt. Jador e mai pe mașcon. Nu știu ce să zic. Nu știu. Tu ce alegi? Eu cred că el e pe bărbații periculoși. Alex Roșu e prietenul nostru, Jador și el. Eu nu știu. Da. Eu nu cred că el e potrivit pentru Jador. Băi, de ce nu? Mamă, chiar e stomacul. Nici pentru Alex Roșu, frate. În fine, alegeți voi în partea repede de jos, partea de jos și... și următorul este să alegeți între roșu, pentru că ea avea baloanele, între roșu și galben. Ce culoare preferați? Roșu, pentru că baloanul meu din spate este roșu. Da, o să zic roșu pentru că vine Crăciunul, că altfel nu joacă. De Crăciun o fi mai bun! Tuborg Christmas Blue. Nu facem reclamă la nimic. Nu știu cum era. În fine, asta a fost vlogul nostru de astăzi. Ne vedem data viitoare. Nu uitați să lăsați un like, un coment, un share pe Facebook. Nu uitați să dați subscribe canalului nostru. Și poți să vorbești și eu. Nu uitați că am venit și Instagram. Rea de Atina de Cirașin Oficial 2. Și nu uitați să-mi dați acum pe Renty Spice Vlog să vedeți cum curgeam eu sânge din buzice. Aolo, nu mai zice. Doamne, vă pupăm, vă iubim și ne vedem data viitoare.